Haideți! Nu vă fac poză. E soare, da. Ce-s asta? Ce sunt astea? Ce sunt astea? Sunt cumva cadouri? Da. A venit cumva Moș Crăciun? Da. Și v-a adus cadouri? Da. Ia să vedem ce cadouri. Stai să vină și mama. Tată, ce cadouri! Cadouri. Ia, dar ia veniți. Ia să vedem ce v-a adus moșul. Ce face? Desfăca? Desfacem, da? Desfac.